Salutare fraților și bine am găsit la un nou videoclip. Astăzi am să vă învăț cum să faceți rost de 1000 de V-Bucks gratis. Da, ați auzit bine, 1000 de V-Bucks direct de la Epic Games și nu trebuie să plătiți niciun ban. Dar înainte de a începe acest video, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și de subscribe ca să facem acolo cât mai mulți abonați și un share micuț în Africa ca să afle și mai multă lume cum poate să facă rost de 1000 de V-Bucks. Bun, și primul lucru care trebuie să-l faceți când colectăm noi aici un cufăr frumos la Pleasant Park. Primul lucru pe care trebuie să-l faceți, primul lucru esențial, ar trebui să dați like acestui videoclip. Bine, glumesc, nu asta este lucrul esențial. Primul lucru esențial ar trebui să aveți Fortnite pe Android. Da, acesta este un fel de bug, un bug mai legit, aș putea spune. Un bug care merge doar pe Android sau este pentru utilizatorii de Android. Faza este așa. Acum câteva zile când a fost nu știu ce event sau nu mai știu care a fost faza, utilizatorii de Android nu au putut să se conecteze deoarece a fost un bug de la cei de la Epic Games. Așa că au decis să dea câte 1500, câte 1000, era zic 1500, câte 1000 de V-Bucks fiecărui player care este de pe telefon, de pe Android. Și vreau să menționez înainte de a spune toți pașii că acest bug merge doar pe Android, pe iOS nu merge deoarece au ei niște politici foarte ciudățele și nu îi lasă pe cei de la Epic Games să facă chestia asta. Bun, deci ca să ai acces la cei 1000 de V-Bucks trebuie să instalezi sau să reinstalezi Fortnite de pe telefon ca acest bug să aibă loc. Cum stă treaba? Deci, dacă ai un cont de calculator, cum este acesta al meu, Fortnite-ul sau cei de la Epic Games vor detecta cumva că tu ai un cont de telefon sau că ai fost activ pe telefon și aceștia vor presupune că tu la rândul tău nu ai putut să accesezi jocul lor în perioada patch-ului sau a eventului și bineînțeles că o să trimită cei 1000 de V-Bucks. Deci prima dată trebuie să îți reinstalezi sau să îți instalezi Fortnite-ul pe telefon. Mergând mai departe, acum nu știu exact câte zile, pentru că la mine a durat cam 2 zile, la alți YouTuber a durat undeva tot între 1 și 3 zile, așa că habar n-am aici, depinde de fiecare persoană și de cei de la Epic Games, cum au lucrul, cum pot să vă trimită. Deci practic trebuie să așteptați undeva la 1 și 3 zile pentru a primi acei V-Bucks. Aici să nu vă sperați dacă cumva au trecut cele 3 zile, poate durează mai mult. Așa că nu e nimic, așteptați pentru că acei V-Bucks o să vină la voi în cont, pentru că na, este vina celor de la Epic Games și ei trebuie să ne răsplătească cumva că n-am putut să ne jucăm noi. Bun, fraților, și cam aceștia au fost pașii în mare parte. Eu sper să vă bucurați de cei 1000 de V-Bucks. Eu m-am bucurat, adică mi-am luat dansul ăsta și o să mai îmi cumpăr chestii. Încă mai am din Battle Pass niște V-Bucks plus V-Bucks ăștia o să îi folosesc cu cap. Acum să vedem și noi cum va decurge acest match de Team Rumble. Să vedem dacă vom câștiga noi sau nu, să vedem câte kill-uri o să fac eu. Cu speranța că o să fac mai multe kill-uri decât restul coechiperilor mei, mai ales al lui ZX1 care văd că e aici pe treabă. Nu știu, dacă ați mai observat pe live-urile mele că am avut un alt cont, Brave Over Squid, da, acel cont nu mai am. Am contul ăsta, ăla nu era contul meu, de fapt era contul meu, dar nu era contul meu propriu-zis, aș putea spune. Adică primisem de la un prieten, a spus că bă, joacă-te, eu nu mă mai joc, poți să te joci, e tău, știi, de un magnet. Și am zis că nu, că vreau contul meu și mi-am făcut eu un cont, am cumpărat acolo Battle Pass-ul frumos, m-am chinuit o grămadă să pe Golden Midas, aici pe frumosul ăsta de aici. Și uite-mă acum că joc, să-mi selectez și eu, uite așa, să-mi iau sniperul ăsta, dacă te gold. Mergem aici repede să luăm și noi niște cărămidă, pentru că asta ne mai trebuie ca să facem noi upgrade-ul mirific. Bam, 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 mai luăm aici niște cărămidă. Perfect, perfect. Ceva interesant pe aici nu prea mai văd. Aș putea eu să iau acest medkit ca să o să l-am la mine. Și să mergem acum repede să upgradăm această armă și să vedem noi cum va decurge. Oleu, trage în mine.
M-a omorât. Bun, fraților, și ne-am respawnat. Avem aici un drop care cineva deja văd că pune mâna pe el. Hai să mergem și să nu-l lăsăm. L-am omorât cu succes. Mai este cineva care se bate pe aici. Aha, uite. Hai că ai vrut să mă iei, dar nu m-ai luat. Avem 2 kill-uri până acum, fraților, este incredibil. Sabia asta laser este foarte, foarte OP și cu ea poți să faci foarte, foarte multe kill-uri. Eu am făcut cele mai multe kill-uri cu această sabie, undeva la 32, 33 pe acolo. Deci este foarte, foarte OP, este bună dacă joci cu ea și este foarte proastă dacă joci împotriva ei, deoarece foarte greu te poți apăra de ea și foarte ușor poți să omori cu ea. Văd că am mai făcut un easy kill acolo. Să-mi organizez eu repede asta și deja cred că o să fiu sniperit de cineva. Up. M-a luat de la spate. Oricum știam că n-am nicio șansă împotriva lor, deoarece, da, dacă vine unul de la spate și unul din față cu sabia laser, n-ai nicio șansă. De-aia bine că eu aveam și foarte puțină viață și chiar acolo nu era o situație în care să mă bag. Este cineva aici, salut frate. Tu ești ăsta care te-am luat înainte. Mamă, m-a luat. Uite, din nou erau doi. Deci văd că ăla, nu știu cum o cheamă fata aia, dar m-a luat iară. Văd că iar ajungem aici, uite, încă un tip care aterizează fix aici. Doi tipi. Ok, 1 2 2 kill-uri. Dacă luăm și pe acesta era o chestie foarte, foarte faină, dar din păcate nu am putut să iau, pentru că, na, celui care nu se mulțumește cu puțin, îi se ia totul, așa că dacă nu mă mulțumeam cu 2 kill-uri, mi se iau și acestea. Avem aici pe cineva, easy kill din nou, easy kill, mulțumesc, bradere. Mergem repede, nu știu ce a vrut să facă tipul ăla, să ascundeam cotețul ăla, chiar n-am nicio idee ce vrea să facă. Avem aici un jump pad, sărim pe el și mergem aici la bătaie unde sunt băieții răi. Mai încercăm noi să facem aici easy kill-uri. Bam, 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 bam. Deja au fost luați 2. Am luat un assist, perfect. Acolo nu am mai putut și vine drop-ul. Din nou luăm drop-ul ăsta rapid cât băieții se bat aici. Și bam, am luat și bazooka. Și acum hai să-i batem pe băieții răi. Să vedem ce au ei de gând să facă. Mi-am crezut și eu asta, deși n-am să o mai folosesc, cred. Dar în caz de orice, ca să fac și acolo niște XP, pentru că orice pic de XP contează. Luăm sabia și mergem la bătaie după ei. Uite pe Harley Quinn, este skin-ul meu preferat. Dacă l-aș fi avut, i-aș fi dat cu el în fiecare zi. Ăștia își dau hit pe aici, să vedem cum procedăm. Vine cineva. Mare bazucă la picioare ce le-am dat. Mare shotgun ce mi-am avut în cap. A fost o leacă cam tricky acolo și plus că m-am dus și m-am omorât practic. Dar am vrut acolo să diversific ceva pentru că prea multă sabie strică, e plictisitor așa. Deja mai am un glonț și nu știu dacă este un bug ăsta de la Epic Games sau ceva. Dar dacă bam, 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 un kill, apărăm, 2 kill-uri, nu, de fapt nu 2 kill-uri, nici măcar asist n-am luat la faza asta. Nu știu dacă este un bug de la Epic Games sau ceva de genul, dar dacă cumva nu mai ai gloanțe pe bazucă și te omori sau mori, îți revine un glonț. M-a luat. Am avut noroc tipul, dar și eu l-am luat, practic am luat asist pe el, pentru că l-a omorât Harley Quinn. Să vedem și noi acum, bă, după cum se pare, câștigăm, așa că avem foarte multe șanse
să facem kill-uri, pentru că nu sunt așa multe kill-uri făcute deja. Cineva vine aici, hai, dăm și mie cutia. Așa merge frumos. Hai că am fost salvat de un coechipier. N-aveam nicio viață încă să mă bat și era la o distanță destul de mare încât să ajung la el. Așa că tot n-aveam văzut. Vedeți că am primit acolo o rachetă și am murit. Și dacă țineți minte sau ați văzut, ați fost atenți, n-aveam nicio rachetă. O să-l pe Zidixon aici. Salut Zidixon, ce faci? Are și el dansul ăsta. Bam, bam, bam. Are sabia roșie, lesit. Mergem acum repede la bătălie, pentru că îmi pare că bătălia este foarte intensă. 7 kill-uri. Wow! Wow, wow, wow. Nici nu l-am văzut. Era un Midas. Nici nu l-am văzut pe tipul ăsta când m-a luat. Nici măcar nu l-am văzut de unde a... Gen, a tras din stânga acum, dar nici nu l-am văzut de unde a venit. Că doar mă uitasem în față. Mergem aici la băieți să dăm o rachetă micuță, dacă îl și văd. Bam, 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 bam. Distrugem totul. Asta e rău de mei, mă scuzați băieți. Bam, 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 nu-i nimeni pe aici. Unde-s băieții răi, că nu-s băieții răi. Cineva a venit. Trage cineva cu sniperul. Dar nu știu de unde trage. Uite pe cineva a venit aici. Au murit, perfect. Trage cineva de acolo, de sus, cred. De acolo, fix de acolo. Uite pe cineva. De păcate este un coechipier de al nostru. L-am văzut pe acest omuleț de unde trage. Acum să văd, să știu sigur de unde. Că mi se pare că trăgea din copac, dar nu știu sigur. Hai să ne oprim aici să bem noi niște slurp juice. L-am văzut. Un cap. Lui le-am dat hit. Acum mergem repede să luăm noi dropul acesta magnific. Și să sperăm că ne pică ceva bun. L-am luat la fix, am fost și omorât, dar l-am luat la fix ca să primim acolo niște XP foarte, foarte frumos. Ceva oameni, uite pe cineva, ia să încercăm noi să-i dăm snipe. Wow, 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 pe ăla nici măcar nu l-am văzut de unde m-a luat. 7 kill-uri este destul de rău, dar este ok. Decât 0, 7 kill-uri este foarte, foarte bine. Uite pe cineva aici, să-i dăm o nouă rachetă micuță lui băiatul ăsta. Ah, m-a văzut. Și m-a luat. Dar am primit asist că l-a luat cineva. Fortnite Battle Royale este destul de greu, aș putea spune. Dar este în același timp foarte, foarte amuzant dacă ai cu cine să te joci. Și mai ales cum sunt atâtea eventuri pe aici. L-am luat, mulțumim GG's. Mulțumim de acest kill magnific. Este cineva pe aici? Nu este nimeni de doar detectat. Uite, este cineva sus că se bată aia. Îmi pare rău frate că te-am dat jos. Trage unul. Și m-a luat, mi-a dat cap. Wow. Wow, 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 wow. Încă așa ceva fraților, n-am mai văzut. Hai să mergem să vedem noi. Poate îl luăm pe acest omuleț. Îi dăm acolo o bombă, facem metoda. Aoleo. Ce mi-a făcut tipul ăsta? Mi-a luat kill-ul, mi l-a furat. Și l-am luat pe acel tip, mulțumim de kill. Ok, l-am luat și pe acest tip. Hai să vedem noi ce oameni mai luăm. 84 la 69, o ducem destul de bine. Aproape 20 de kill-uri diferența. Nu știu cine trage, în cine trage, vreau și eu să trag. Vine cineva aici. Luăm bam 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 și îl dăm jos. Și l-am dat jos și acesta a murit. Arată-te puțin, uite așa, perfect. Wow, mi-a dat mare snipe. Cineva l-a luat cu sniperul pe acest băiețel. Sau fetiță, depinde ce era, habar n-am acum. Mergem mai departe și să vedem noi, uite aici, ăștia se bat. Este cineva aici. Da, pe este cineva aici. Salut!
metoda clasică, mare shotgun, rocket launcher, ce i-am dat. Și mergem noi mai departe, vedem noi care este treaba pe aici. Văd că aștept să bat intens. Este cineva pe aici, dar nu fix aici. Aha. M-a văzut, cred că stătea pentru un copac, avea ceva assault rifle de m-a omorât așa rapid. Sau a avut o țintă foarte bună. Să vedem și noi, cred că din partea aia, din turnul acela, cineva pe aici. Ok, să vedem noi ce pot să-i ofer. Și am oferit o mare bazucă și o rachetă în același timp. Hai să vedem noi acolo, fraților, ce kill-uri și câte kill-uri mai putem face. După cum pare, mai mult de 15 kill-uri nu cred că o să fac. Cineva jos și a fost omorât. Salut! Nu l-am omorât, wow! Deci nu i-am dat pic de damage, wow! Chestia a fost surprinzătoare. Mergem noi aici, ne dăm un heal rapid, cu speranța că nu mă omoară nimeni. Sau că nu vine nimeni să mă distrugă. Văd că ăștia se bombardează pe aici. Mergem rapid și noi pe aici să vedem ce putem face. Uite, l-am văzut. Aproape, eram foarte aproape, văd că ăștia s-au pus pe noi, 11 kill-uri. Este foarte bine, este decent 11 kill-uri. De obicei eu fac undeva la 20, dar meciul ăsta fiindcă a fost altă locație, n-am prins niciodată în locația asta. Probabil de asta am și făcut mai puține kill-uri. Să vedem, pe cineva nou, nu, pe cine mai trage, avem aici, uite acolo. Asist, perfect. L-am distras pe acel om ca să poată să-l omoare teammate-ul nostru. Ok, perfect. GG. Perfect. Și acum aproape îi batem, deci este GG pentru noi. Cineva este aici pentru că îl aud. Asta e corect frumos. Era de-a nostru. De unde i-a tras? Frumos, nici măcar nu l-am văzut. A tras cineva de sus dintr-un copăcel. Să vedem noi acum. Deci probabil o să batem. N-au nicio șansă, peste 20 de kg distanță. Dar de unde, din ce copac a tras? Asta e foarte curios. I-am dat 45 de damage și am luat și asistul pe kill-urile alea. Și încă 5 kill-uri, GG fraților, GG. Hai să îi luăm și noi pe acești băieți și le dăm mare umilință. Să vedem noi, văd că toți băieții mei sunt aici. Salut băieții mei, hai să dansăm o leacă. Uite, era Lea sau Rea, cum o cheamă pe... Nu habar n-am cum o cheamă. Pam. 24, hai, GG-uri. GG, nici nu o să mă mai sufoc să mai fac un kill. N-am să mă sufoc să mai fac un kill. Haideți, fraților, haideți. Bine, așa vă vreau. Dansăm așa. Și 3000 și ceva pe combat, 1000 și ceva, XP-ul ăsta nici măcar nu contează, am deja level peste 100, deci am făcut Battle Pass-ul. Bun, fraților, deci dacă v-a plăcut acest videoclip informativ și poate v-a ajutat, oricui nu ne-ar place 1000 de V-Bucks gratis de la Epic Games. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo mare buton de like, de share și de subscribe, mai ales facem și noi acolo 1000. Eu am fost George, ca de fiecare dată, ca în fiecare episod, ca în fiecare episod de Fortnite livestream, orice ați vrea voi. Ne vedem data viitoare. Bye!